Premiera la secundă. Acum pentru domnul Nicolae Fie, soția și copiii lui, familie regală. Și pentru frați și analiza, cea mai nouă piesă din România, si minor, pentru mama, șeful de la Milano, în 100 de la Ulise, cea mai nouă piesă, după care mergem la generică și creează după cea mai nouă. Ha! Spune Nicolae Fie! Să rămână! Ha! Cea mai nouă!
ține pe mireasa, frate. Pentru mama și studii. Ultima strofă numărul 1.